porțile. Nu rău că... Este un pelican? Da. Este pelicanul? Nu, mănâncă peștii. Mhm. Da. Gata, da, nu? A aruncat-o gata. Au făcut ceva prostii de... Ce multe au! Ioi, tot de seară. Ce faci? Uite, exact. Da. Sunt un floare pe ea. Mănâncă nisip, ce de grăma. Ce mai mare să-l... Uite, acolo și mai mare. Ăla negru, nu cred că știu. Cum? Zebra. Cum se numește? Zebră, sigur. Yo. Vezi, au răsturnat copacul. De cum? Ei scapă. Uite, au gaure peste tot. Acolo cele mai mari. Acolo dincolo cele mari. Te-ai văzut cum ai tras din pungăt? Când au auzit pungăt, și-au venit. Și unde e fosta? Vezi, astea scăpriți de pisice. Vezi ce uger are? Nu e capră pitică. Filmezi? Da. N-am știu că faci așa asta. Dar tu cred că se sperie de tunete de faci așa. Nu, acolo sunt curcanii care... fac alții dincolo. Uite elefantele aia ce se... Uite ce se te... Hai de aici. Iasmina. Ce vreau? Aici aruncă. Aici? Aruncați-le, gata. Acolo nu le aruncați în apă. Eu nu e la mai în apă. Ce fac, mai dă-i! Uite acolo ce se agață pe față. Nu pui și tu de Florian să-i dea. Ba da. Ca pe fată, hă? Ba da. Măimuțe mici. Pisici mai mari și punită carne. Prin copaci. Da, da. Ia, hai mai apucat să faci 2 pași. Ce să mai urci în Cât i-a copac? urcat unul prin copac? Care copac? Că nu vezi, că n-ai nici ce să Nu, da. urci. Tata să o pune aici după cap, o vezi așa mai Ia, așa și orientat așa. Să le dăm puțin. Dar uite ce deștept, de nu m-au văzut că ați desfăcut cu plasa. Uite ce puiuț are aia în spate! Nu are puiuț! Vai! Uite cum se ține. Să nu atingi sârma. Nu, nu-i voie. Uite ce puiuț mic are. M-a sunat în cel nostru, Florian. Da. Ia și mănâncă. Ce codare. De ce? Se mai spune. Gata. Știi cum arată păsărica pe lângă ea? Că bate că ea de pe Mai una acolo afară, uitați-vă în fața băncii. Mai una.
unul afară, acolo în fața băncilor, tati, hai lângă el. Uite și acolo este unul. Hai acolo lângă el, uite. Hai, stai cu tine, aici. Uite, un mic acolo. Nu cred că e cu, cred că e tot cu... Unde te dinții, mă, unde te? Nu n-ai văzut să bagi acolo, că e corne. Ce colorat sunt, ce frumos. Poți să-l mânghii pe coadă. Nu cred. Te rog, mă lași? Lasă, nu? Vezi și tu? Ce să ăștia? Care râd. Care râde. Aveți grijă la mașină. Vine mașina. Ha, te peste. Uite. E mort. Se luptă, sunt un Uite și aici mai sunt. Ce